Seria Trauma, amintirea uitată care ne conduce. Episodul 5. Trauma relațională. De ce iubirea ne atinge acolo unde doare cel mai mult? Uneori nu fugi de iubire, ci de amintirea unui moment în care ai iubit și ai fost rănit. Trauma relațională nu se formează întotdeauna din abuzuri evidente. Se formează din lipsa siguranței emoționale, din faptul că atunci când aveai nevoie să fii ținut, cineva a plecat, când aveai nevoie să fii văzut, cineva a fost prea ocupat, când ți-ai deschis sufletul, cineva l-a ignorat sau l-a folosit împotriva ta. Ce este trauma relațională? Este rana de a fi fost conectat și apoi rupt. Este încrederea pe care ai dat-o și care nu a fost onorată. Este iubirea care ți-a adus durere, nu pentru că ai iubit prea mult, ci pentru că nu ai fost susținut în acea deschidere. Și așa mintea și corpul tău au învățat. Conexiunea nu e sigură. Cum se manifestă în viața adultă? Ai nevoie disperată de apropiere, dar o respingi când o primești. Te temi să te arăți complet, de teamă că vei fi abandonat. Te simți copleșit în intimitate, fără motiv logic. Alegi parteneri indisponibili emoțional sau devii tu cel indisponibil, ca formă de protecție. Trauma relațională se activează tocmai atunci când începi să simți ceva real, pentru că acolo, în adânc, este un mesaj. Iubirea doare, intimitatea rupe, e mai sigur să controlezi, să fug, să mă închid. Cum începem să vindecăm? Prin relații sigure, conștiente, prin limite clare, nu ziduri, prin exprimarea vulnerabilității fără a cere salvare, prin alegerea de a sta prezent cu propriile răni fără a le proiecta, prin a spune, simt frică, dar nu fug, învăț să rămân. Întreabă-te. Când m-am simțit abandonat într-o relație, ce am învățat despre iubire? Ce simt în corp când cineva se apropie emoțional de mine? Îmi este mai familiară distanța decât prezența? Pot învăța să fiu în relație fără să mă pierd? Trauma relațională nu înseamnă că nu poți iubi, ci că ai nevoie să îți reclădești încrederea în conexiune. Și poate, pentru prima dată, să spui, acum nu mai sunt acel copil. Pot învăța să iubesc fără să mă rănesc. Pot învăța să rămân fără să mă abandonez.